Am fost chemată la clasă, o fetiță vărsa, spunea că are halucinații și că nu vede foarte bine și un tremur. Acestea au fost simptomele care au alertat cadrele didactice și asistenta medicală a școlii. Copila a apucat să le spună că folosise în baie un dispozitiv de vapat pe care i l-a dat o colegă mai mare. În plus, înainte de asta băuse un energizant și nu mâncase nimic în ziua respectivă. M-am ocupat de recuperarea dispozitivului. Fata mi-a spus că îl avea de la o altă colegă de la clasa 8-a. Am reușit să recuperez dispozitivul în această situație și dispozitivul arăta altfel decât văzusem până atunci și fata cumva avea alte simptome. Bun, putea să fie și o alergie la vapă, nu eram foarte sigură. Am sunat la poliție, mai întâi la siguranță școlară. Din cauza că fata nu își revenea, asistenta medicală a sunat la 112, iar copila a ajuns la Spitalul pentru Copii din Iași. Medicii au făcut analize, iar rezultatul a fost clar. Examenul toxicologic a evidențiat derivați de substanțe interzise. Ulterior a fost internată în serviciul de toxicologie, unde a fost monitorizată și tratată simptomatic cu evoluție favorabilă. Eleva de clasa a 8-a care a adus dispozitivul la școală a reușit să-l cumpere online, de pe un site care vinde produse destinate doar celor peste 18 ani. În realitate, oricine poate plasa o comandă, așa cum s-a întâmplat și în acest caz. Fata a plătit comanda cu un card bancar și a ridicat-o de la un automat. Este o modă în rândul tinerilor, adolescenți, copii, minori, adulți tineri să încerce tot felul de dispozitive, de la vapat până la substanțe de inhalat. Dacă copilul își dorește să intre într-un grup mai popular al școlii, atunci se integrează astfel, așa crede că se integrează în acel grup. Cazul este anchetat de polițiști, iar aceștia urmează să stabilească ce concentrație de cannabis era folosită pentru acele dispozitive și cum își selectează magazinele online clienții. Așa ceva nu este posibil, Doamne ferește de așa ceva. Nu doresc la niciun părinte. Părinții trebuie să fie mult mai atenți, că știm că anturajul face foarte mare probleme. Cu internet poți să faci cumpărături. În urmă cu fix 2 ani, pe 19 septembrie 2023, polițiștii Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate demarau operațiunea Fabrica de Vise. Au fost făcute atunci 121 de percheziții în toată țara și au fost ridicate sute de mii de dispozitive de vapat și dulciuri care conțineau cannabis, inclusiv din fabrica din județul Iași, unde acestea erau produse. 28 de persoane au fost atunci arestate preventiv, ori la domiciliu, însă 2 luni mai târziu au fost eliberate. Până acum, nicio persoană nu a primit vreo sentință în acest dosar.